Bună, prieteni! Suntem aici și ne ducem mai sus! Ne vedem curând! Pa, pa! Pa, pa! Am zis în curând, pa, pa! Mi-e frică! Hai, lasă acum, dacă am luat-o, nu te uiți în jos. Uite, mai până acolo. Mai până acolo. Da. Ce ai Ne făcut, duc bă? mai sus! Ce ai făcut, băbuță, cât mai ai până acolo? Nu mai urcă când ești. Nu mai urcă cu tati asta. Eu! Oh. Ce m-am făcut? Stai jos, stai jos. Ce am făcut? Nu te mai mișca. De ce? Nu te mai mișca că mi-e frică. Stai acolo. E frică! Hai, stai acolo. Nu vreau mai niciodată. Nu, ce nu mă mai dau niciodată. Nici eu totodată. Mi-e frică. Hai, bă, nu mai urcă. Hai, bă, nu mai mă urcă. Și nu mai ne ducem aici, tată, mi-e frică. Aici crești mare. Stai jos, nu mai te mișca, că mi-e frică și mie. Mi-e frică și mie. Și fac pe mine totodată. Și fac și pe mine. Uite, fac pe mine odată. Ia și stau lângă tine. Nu, stai acolo, lasă-mă. Stai acolo să urci odată. Mi-e frică deodată. Că ne-a dus mai sus. Stai jos acolo, că parcă nu mai urc. Că mi-e frică și văd partea. Nu te uiți în sus în fund. Nu te uiți în jos, te uiți în sus. De ce? Ne mai și pe stânga și la dreapta. Ce mi-e frică nu intru aici. Și stau lângă tine? Nu, stai acolo, nu te mișca. Ia uite ce frumos se vede acolo strada. Uite acolo, bulevardul. Da, știu. Și uite cum mă uit pe așa. Și uite pe acolo. Mamă, ce frumos se vede. Păi mi-e frică deodată. Mama, e fântână, ai? Mi-e frică. Stai acolo, că ajungem acolo, că stai jos. Nu mă mai speria și pe mine. Nu mai te mișca! Păi aici stau eu. Lasă-o că îmi trebuie picioare. Mi-e frică odată. O să-mi fie frică. Stai acolo. Uite, am ajuns sus. Mi-e frică deodată că ajungem mai sus. Și fac și pe mine. Acum? N-am unde, așteaptă. Nimeni nu sunt acolo. Că am... Nu e nimeni acolo? Uite, cu nimeni. M-am ajuns sus, ești nebun? Ești nebun cu susune. Fac pe mine odată. Fac pe mine! Deja uit pe ceva. Hai, deja am dus. Deja am dus pe sus. Acum ajungem jos. E frică odată. Da, că tremură și mie mâna de nu te văd. Mamă, ce etaj e, frate, aici? Jos! Suntem mai sus! Suntem sus, de tot. Și o să stăm toată ziua. Suntem la maxim. Gata, uite, coborâm acum. Acoperăm. Lasă-mă, că nu mai vreau. Nici eu. Nu mai vreau. Nici eu. Nu mai vreau. Nici eu. Vreau să iau lângă tine puțin. Hai, vino, stai lângă mine. Dar nu te mișca brusc, că am emoții. Brusca. Nu te mișca. E. Ia. Ia, uite-te la mine. Ești ok? Da. Că se șoadă. Și capac. Și capac. Da, bravo, mă, și capac, lasă-mă că... Vezi că... Am rupt, am strâmbat bara. Am strâmbat bara. Gata, ajungem. Ajungem acasă. Mi-e frică. Deodată. Și fac... Mama mia, ce înălțime. Mama mia, mi-e frică. Deja mi-e frică odată. Te frică odată? Da. Gata, gata, să ajungi, nu mai fac nicio. Nu mai pot.